Hei, salutare tuturor și bine v-am regăsit în episodul nou de Among Us. Bine, episodul nou, doamne. Ei, acum am început. Serie. Și împreună cu Petra. Și ne jucam Among Us. Mamă, ce repede se... Da, ne jucăm Among Us și repede vorbim și nu mai trezește și hai începeți runda. Eu sunt alb, mie îmi place să fiu alb și am buruian în cap că îmi place să am buruian. Este alb. Star pălăcică. Please, mă. Start, please. Start. Come. Deci asta e chat. Bine, dar voi nu știu dacă știți. Nu, mă, dar mult ai scris. Ceva dulce. Așa, revenim până încep ăștia, că nu mai încep odată. Până încep ăștia revine și eu. M-a revenit și Ana. Da, o revenit pe bună. Ba da, am revenit, da. Adică... Îmi place să mă mișc pe aici. Au, au, începe! Ok, începe. Noi ne zicem dacă suntem impostori. Cromate. Eu sunt. Un impostor, dar... Aoleu. Că ești cu nimeni. Ok, să nu mă omor, te rog, că eu stau la camere și nu fac absolut nimic. Ok. Ia să vedem pe Ana. Exact. Ce s-a întâmplat? Votează-l pe Esmon. Galben. Ok, deci Esmon. Unde? În bine, îl votez pe Esmon, nu. Deci în niciun caz nu sunt eu. Nu-mi place de ăștia că nu votează. Dar m-am omorât eu pe 69. Haha. Ei, Esmon, iasă Esmon. Ana, și ce fain? Ce-i fain? Ce? Pentru că pe noi ne spawnează una lângă alta. Aoleu. Yay. Cine vrea să fie killerici de către Ana? Roz. Unde-i Roz? Nu știu, Ceau, uite, sunt acolo. Și sunt acolo. De acolo trebuia de... Din câte l-am văzut eu. Roz! Da, Mă, cine? Roz a găsit dead body. Da, de what? Roz, votează pe Roz. Aha. Nu să fac asta. Nu, n-are, din cauza că noi votăm pe el. Dar eu oare de unde știu că eu am fost? Nu. Bravo! Mersi. Acum așteptăm. Revin.
Bine, Petra revine. Eu mă mișc. Că așa vreau eu. Eu vreau să apii. Începem! Alright, hai. Oh my god, tot eu sunt! Tot eu sunt! Eu știi ce stau? Nu, mă terminați! Votează-l pe Lime! Da? Votează-l pe Lime! Nu! Nu Ok, știu. are Uite, român! Da. Votează pe român! Lime-ul român! În serios? Da! O zis care dintre voi e? Nu sunt. Nu suntem. Nici eu. Votează-l! L-am votat. Mamă, de ce n-a nimerit? Nu! Dar știu. Trebuie să-l omor eu pe Esmon, să avem dintre ei ca să fim noi împotriva lor, știi? Că așa o să fie 2 la 1 la 2, știi? Uite, vezi? Apoi noi niciuna. Tie. Uai. Aia rândul. Dă dead body că l-am omorât în fața lui și acum îl votăm pe Esmon. Că n-are nicio șansă. Haha, eu săracul Jumon. Votează-l. Deci Mareta a făcut Petra un vlog, o scos-o din mapă și cică la ea. Mersi, Victorie. Dar pune și tu o pălărie. Nu. De ce? Uite-l pe Kuromi. Nu-mi place că-s români. Care-i liniuță asta? N-ai ce face. Cum te am... Rain. Va. Eu sunt fată. Acum povestim și noi. Nu, suntem... Unde e 8? Uite 8. Eu și... Uite, Esmon e fată. Oh, nu, păruntezul. 9. Suntem. Suntem 10. de... Noi suntem pe privat. Suntem... 7.
Bine că bufufu nu se scrie. Nu răspunde, nu răspunde, nu răspunde. Oh, Nu, nu, nu. oh, oh. Alo! Nu sunt eu. Sunt doi impostori. Eu stau cu tine. Fugi de Abi, fugi de toată lumea. Abi, Dani, nu ne plac banii, pentru că nu știu mai cât de... Mă duc să fac și un task. Ha? Mă duc să fac și un task aici la Medbay. Medbay. Mă duc la Medbay. Press to start. Press. E portocaliu, e Portocaliu, Abi și Gami. E la... Nu! Portocaliu. Kill scriu. Kill pe... Nu e gru. Abi. VB SRI Abi, Dani. Gami niciodată nu e bun. Abi. Și Gami? Ana, uite-te. Pe mine. Ce ai scris? Mi-e frică de Mon. Uite. Abi și Dani. Bă, închis impostor roșiile. Albastru. Albastru, e că îl omor pe portocaliu. Pe verde. Blue. Albast ru unu c h Nu știu dacă a scris bine albastru, dar în frine. VB SRI O S. Deci dacă e slick nu potează. Zic să văd doar români. Da. Văd doar... Ce-a scris ăla? Deci a zis să jucăm, adică să jucăm doar noi românii. Da. Hai, votează, slick. Scrie și tu, da. Dar când o scris? Victory. Ți-a zis. Da. Așa. My God, îmi place. Hai, Da. Noi VB prin tel. Eu cu negru. Eu cu nu e gru. E fantastic. Mai vreau să schimb numele. Ok. Haide. Că no, halo, indian. Eu sunt Simon și ea e vara mea Emma. Eu sunt Ana și negru. Uite. Ce? Hai, Barbie. Hai, Ken. Da, nu știu dacă... Ken. Da, do you... Știi cum se numește muzica aia? Eu soram ce numește? Do you... Nu. Se numește Dumb. Go for a ride. Go for... Să ne dea... Ride. Să intrați
Dacă vrei bine, dar nu înțeleg. Da, nu înțeleg că pune... Bine, hashtag, că nici să scriu, mă mai lași. Eu sunt cu albastru închis și eu. Hapciu, sănătate. Eu și albastru închis, nu da, că vreau să-l omor pe galben. Azi am strănotat de 14 ori. Albastru închis, e cu mine, ori văzut și tigrișorii, sunt martori. Și mi-apare și cu ăsta. Votează-l, albastru închis. Emma, baby girl. Albastru isu. Cred că știu la ce s-o referi, să-i dăm numele... Să-i dăm numele ăsta de... Să-i dăm numărul de telefon, la aia s-o referit. Esmol, votează. Române. Nu, stai puțin, să audă și lupișorii muzica. Așa, eu vreau să închei video aici, că deja avem 16 minute și ne vedem data viitoare.